odată și s-a făcut verde și acum nu mai merge. Spune-i fetei acelea. Da, du-te la el. Mulțumim! Adică nu o să pună nicăieri pentru că nu să vrea culori. Da? Ah. O să văd cum e ăla. Hai, stați, vezi că și vă fac poză. Și după aia intrăm, da? Ușor, ușor. Așteptăm, așteptăm. Fuga, hai. Și la asta mare, mare. Așa. Părinte! Bravo. Acum hai să intrăm. Intrăm? Hai. Asta-i
la celălalt. Să nu ce? Wow, așa am pus și coșurile astea acolo sus. Da, să ieșim noi. Da, cotelia ideală. Un pic, vă rog, n-ar veni la mă e că aici să stăm în atelier, pentru copilaj. Dacă am făcut la civil. Unde-i cremurile? Lângă patru. O față ca să nu facem era prea frumos, așa frumos. Era prea fain, lasă. Da, trebuia să înceapă atelierul și ceva și... Păi, dar să nu fie...
povești aici. Eu pot dansa. Nu pot. Am mers și s-au închinat celui mai mare împărat. Vrei să te duci, Ștef? Acolo înăuntru? Loc de întoarcere. Dar te duci singur? Hai, vă, că voi înainte că vin și eu. Hai să vedem pe diverse. Și eu la fel.